O pasă decisivă, fac un 2 contra 1, Arădenii, Fabri vine cu această centrare uluitoare, ratarea lui Ariel Lopez. Ariel Lopez trimite în transversală. Poate ratarea etapei, cine știe, veți afla mâine la rezumatele rundei. Mâine după amiază pe DigiSport 1 cu umărul trimite în transversală. Ariel a încercat pe spate. Olaru, gol! Darius Olaru și primul gol marcat de FCSB în 2024. Excepțională execuția din prima minge plasată lângă bară. Nicio reacție din partea lui Kucher, care cred că oricum a văzut mingea foarte târziu. Din numărul lui Căpușă a sărit balonul la 17 metri. O biomecanică a execuției perfectă. 1-0 FCSB, care are la acest rezultat 4. Bănuiesc însoțit de părinți sau de unul dintre părinți. Aici Darius Olaru, gol! 2-0. Dublă a lui Darius Olaru în doar 2 minute. O nouă eroare în defensiva arădenilor. Tot Căpușă e partă după centrala lui Crețu. Aici Luis Felipe către Olaru. Băluță trimite la adversar. Nu poate controla mingea Tiberiu Căpușă și e practic al doilea asist al lui Căpușă pentru Olaru. Mai mult decât aproximativă pe intervenția lui Căpușă, disperat să se țină acolo după Popescu se duce după minge și e gol! 3-0 sau nu? S-a ridicat fanionul la poziția lui Octavian Popescu. Altfel, lobul de carului de la FCSB, foarte frumos. Acum să vedem dacă nu cumva venea din poziție regulamentară Băluță. Ba da, dacă îi lăsa mingea lui Băluță, Octavian Popescu, e adevărat, Băluță nu s-a dus. La Omondi, o eroare făcută de capitanul celor de la FCSB, avansează jucătorul kenian. Omondi la finalizare, pasă pentru Fabri! Unii cu golurile, ceilalți cu marile ocazii în această primă repriză, după ratarea uriașă a lui Ariel Lopez. Așa cum a început-o cu o ratare uriașă, ce greșeală a făcut Darius Olaru. Norocul lui a fost că Fabri lovește mai mult cu tibia. Această minge pe care o trimite mult peste poartă este... Se descurcă bine, o pasă pentru Băluță. Băluță scoate Kucher! Senzațională intervenția ucraineanului. Băluță ratează deocamdată ocazia de a marca al treilea său gol din acest campionat extraordinar. Danilo Kucher. Lui Daua, acolo uriașă ratarea lui Alexandru, iar șut nu se descurcă mai bine. E poarta la care și Ariel Lopez a ratat în prima repriză atunci când a trimis cu umărul în transversală. Reclamă că a fost lovit. Și lucrul ăsta s-a întâmplat. Lovit de Omondi, ar trebui să fie penalti în cazul ăsta. Da, pentru că Omondi nu lovește mingea. Dacă ar fi lovit puțin mingea, atunci exista o circumstanță atenuantă. Dar nu se întâmplă nimic. Jocul va continua. Vă reamintim, Radeș Vidican și... Normal va fi penalti pentru FCSB. La câte am văzut în weekendul ăsta și nu doar la noi, mă așteptam să nu fie chemat. Totuși era prea greu de trecut cu vederea această intervenție a lui Omondi. E clar că jucătorul din Kenya nu atinge mingea, care e lovită de Alexandru. Lovitură de la 11 metri pentru FCSB. Pe această rată din fază fixă.
Darius Solaru, gol! Kucher aproape de a respinge, mingea s-a dus pe sub el, dar este triplă pentru Darius Olaru. 3-0 pentru FCSB. 3-0 cu 20 și ceva de minute înainte de finalul partidei. Mingea trece pe sub Kucher. A fost o execuție nemaipomenită a lui Darius Olaru, însă contează prea puțin atâta vreme cât mingea a ajuns în plasă. Pasa pentru Babal Hasan, continuare la Miculescu. 4-0 marchează Miculescu împotriva fostei sale pe echipe. Panionul a rămas jos, dar cu siguranță e bucuros Miculescu, aflat, zicem noi, în poziție regulamentară, la pasa foarte bună a lui Babal Hasan. E ceva și pentru Al Hasan că dă asist, oferă asist la primul său meci pentru FCSB. Diogo Rodriguez, cred că îl ținea în poziție regulamentară pe Miculescu. Bună și verticalizarea lui șut. Babal Hasan a reacționat foarte repede. E o poziție